Și Dumnezeu a înzestrat-o cu deosebite calități, emoție, dăruire, frumusețe sufletească și, în special, cu o voce caldă și plină de sensibilitate. În prezentarea din această seară am preferat să folosesc frânturi de gânduri exprimate de însăși artista Paula Selling. Vorbind despre talentul său și colindele pe care le cântă, artista spune: am considerat vocea un dar și sunt recunoscătoare lui Dumnezeu pentru marea bucurie de a cânta, dar și pentru că interpretarea acestor cântece mi-a dat starea necesară să caut anumite răspunsuri, să mă regăsesc într-o lume care poate uneori să mă schimbe chiar de mă lupt cu asta zi de zi. M-a ajutat să mă înțeleg, să vreau să mă îndrept. La bunici, an de an, am ascultat zeci, sute de variante ale colindelor din zonă. Unele mai interesante decât altele, am reținut frânturi de versuri și de linii melodice pe care am căutat mai târziu să le cuprind în albumele de colinde pe care le-am oferit publicului de la început până acum. De fiecare dată se instalează o stare specială atunci când înregistrez colinde. Mereu am senzația că aș da tot sufletul meu, tot ce am, pentru a da viață cântecului. Și frustrarea este mare când nesiguranța nu lasă vocea să treacă de zidurile studioului. Niciodată nu poți ști dacă interpretarea ta este demnă de măreția cântecului de sărbători pe care îl cânti, dar și a publicului care are aplecarea să-l asculte. Cântecele de sărbători sunt sfinte. Domnul le-a lăsat nouă pentru a ne face să vibrăm, pentru a ne liniști și lumina, pentru a nu uita să lucrăm la tabloul cu cerul deasupra. Membrii trupei care o însosesc astăzi pe artista Paula Selling sunt Mădălina Pirici, Adina Nelu, Daniel Pirici, Daniel Coroșu, iar la sunet avem pe Radu Bucura Selling și Ionuț Constantin. Așteptăm să ne colinde Paula Selling. Change.
din cer senin. Nu cu mult timp în urmă am avut bucuria să-l întâlnesc așa la o discuție frumoasă pe un drag foarte drag mie, Părintele Marius Ciprian Pop, care mi-a cântat următorul cântec și am zis că îi musai să-l cântăm împreună. Din păcate el n-a putut să fie azi aici, dar cu permisiunea noastră am să vi-l cânt. Se numește Pe cum până la fântână. E foarte frumos, e foarte drag, e foarte din suflet.
Vreau să vă rog ceva. Când ajungeți acăsucă, să căutați pe internet, cei care aveți, bineînțeles, un colind pe care l-am înregistrat anul ăsta, de fapt, cu o săptămână în urmă. L-am lucrat cu un om foarte drag mie, cu care am început, de fapt, să lucrez colinde în urmă cu 16 ani. Și am reluat colaborarea, nici nu știu de ce n-am mai lucrat atâta vreme împreună, dar am cântat împreună acest colind și am vrut neapărat să-l cânt, vă spun sincer că îl cânt a doua oară în viața mea. Prima oară a fost aseară și mi s-a părut că se creează o magie așa când cânti acest colind și îl mai cânt și noastră astăzi. Și sper să-l căutați și să-l ascultați de câte ori simțiți nevoia, pentru că mi se pare că este unul dintre cele mai frumoase. Și dacă îmi permiteți, tot așa o să mă uit un pic, să trag cu ochiul aici, ca să nu se întâmple ceva că n-ar fi frumos. Am așa mari emoții încât să nu cumva să uit vreun vers. Se numește Copilule cu ochi senin. Copilule cu ochi senin,
Doamne ajută, mulțumesc frumos. Acum îmi permit să vă rog frumos să ne ajutați să cântăm împreună următorul colind, îl știți cu siguranță, se numește Florile de Albe. Și avem nevoie să o ajutați pe colega asta mea frumoasă de aici, care are clopoței cu ea, și să faceți ceva de genul acesta. Din an în an. Chase
Vă spun și de ce. Pentru că eu n-am avut ocazia sau n-am studiat în școală decât pianul și vocea, bineînțeles. Și pe parcurs mi-am dorit foarte mult să cânt la flaut. Și la flaut, la fluier. Și mi-am dorindu-mi, părinții mei s-au gândit să facă la un moment dat cadou un flaut. Și m-am făcut cadou un flaut și atunci am fost obligată să învăț să cânt la el. N-am avut timp să-mi iau un profesor sau ceva, ci am învățat cântând singură. Și acum s-a întâmplat că alături de mine, de noi, se află o colegă de-a mea care știe foarte bine să cânte la flaut și am zis să cântăm împreună următorul colind. Ea este Adina Melu. Bineînțeles că ați admirat-o alături de ea pe o violonistă foarte bună, absolventă de conservator și vocalistă foarte bună, colega mea, Mădălina Chirici, a cântat din clopoței în seara asta, poate data viitoare și aduce vioara și am să insist la fiecare concert, am să-i spun lucrul ăsta până când o să aducă vioara. E o tactică. Vă cântăm un colind cum sunt convinsă că vă doriți să ascultați. De fapt, este primul colind pe care eu l-am conștientizat ca și cântec. Fiind foarte mică, la bunica veneau rânduri și râuri colindătorii și cântau acest Asară Pânzeratie, că așa se vorbește la noi. Ulterior am știut că se numește Poveste din Viflaim și vă cântăm povestea noastră din Viflaim.
Acum suntem la finalul acestui an. Nu știu dumneavoastră ce simțiți, dar mie nu vine să cred când au trecut atâția ani din viața mea. Parcă ieri eram așa cât colega noastră care are 20 de ani și acum... sau ca și cel mic care vorbește acolo. Și acum nu vine să cred că am în jur de 16 ani de când sunt pe scenă în fața dumneavoastră. Sper să mă mai țină vocea cât mai mulți ani și să pot să vă cânt cât mai mult. Și mă gândesc la asta acum, înainte de un cântec foarte drag mie, pe care l-am ascultat în interpretarea unei prietene de familie, care cântă și ea în biserică. Și a venit la noi acasă și a zis: Paula, trebuie să cânti cântecul ăsta. Și m-am conformat. Nu numai că am făcut-o, dar am făcut-o cu mare bucurie, pentru că, într-adevăr, este un cântec special. A mai trecut un an. Căci acolo, pe
aveți un minut. Excelent. Putem să vă rugăm să cântăm împreună colindul următor? Da? Hai că nu vreau să vă las întristați, probabil v-ați întristat un pic, dar nu vreau să vă las așa. Hai să ne bucurăm. Și Dumnezeu ascultă. Da? Bun, cântăm împreună. Colindiță Sfântă. Gazdă casa
Acum, dacă am văzut că se poate și că putem cânta împreună și că vă doriți acest lucru, atunci o să vă provocăm și la următorul cântec. Ar fi chiar frumos să-l cântăm. Se numește pur și simplu Colindăm, colindăm. Până dimineață. Corect. Eu acum știți ce fac? Vă cânt cât mai multe colinde dintre cele pe care le știu, ca să vezi ce cânta de Crăciun, când mereți a colinda.
Ce bucurie ne faceți! Mulțumim! Ultimul cântec pe care l-am ales, înainte de a invita în scenă pe cei din corul Armonia, să vă cântăm cu toții împreună cu dumneavoastră. Chiar insist să cântați. Am văzut că dumneavoastră cântați atât de frumos și atunci ai musai să cântați cu noi, așa să fie un colind general. Ei bine, înainte de a cânta împreună cu dumnealor, aș vrea să vă cânt un cântec pe care l-am scris în urmă cu 3 ani și și în care am încercat să vorbesc despre 2 lucruri. Unul ar fi acel loc unde cu toții ne simțim în siguranță, ne simțim bine, ne simțim acasă, alături de cei dragi sau alături de oameni din familie, de știu și eu, nu știu, unde vă simțiți voi bine. Dar mai e vorba de întoarcerea la Dumnezeu. E vorba de acel acasă, unde ne întoarcem cu toții atunci când am terminat tot ce am avut de făcut pe lumea asta. Eu sper să nu considerați nepotrivit că am ales să cânt acest cântec azi, dar n-am vrut să plec fără să vi-l cânt. Sper să vă placă, sper din tot sufletul să vă placă. Acasă.
care vă mulțumim tare mult. A fost o adevărată mântare să cântăm pentru dumneavoastră, mai ales aici chiar în biserică. Vă spun că este pentru prima oară când mi se întâmplă să pot să cânt cu întreaga formație și acum să cânt alegerile noastre. Vă mulțumesc! Mă iertați, sunt și om. Și cu asta vă mulțumim, sperăm că ați petrecut o seară minunată. Că am putut și ne bucurăm că am putut să vă dăm vestea nașterii Mântuitorului. O, ce veste minunată! Ce veste
aveți sărbători bine, să fiți fericiți, să aveți un an nou cum vă vedeți, cum vă ajută, mulțumim tare mult. Ne-a încărcat de emoție și sensibilitate sufletească Paula Selig, dăruindu-ne aceste frumoase colinde într-o interpretare de excepție, așa cum artista știe să o facă, atunci când se află în fața unui public deosebit de cald, cum sunteți dumneavoastră în această seară. De altfel, înainte de a veni aici în fața dumneavoastră, îmi mărturisea că se simte mică în comparație cu acest eveniment pe care l-a organizat biserica împreună cu domnul primar Viorel Ilie, astăzi la Moinești. Așa cum se cuvine gazdei, colindătorii primesc și ei darul în semn de prețuire și apreciere pentru efortul și dăruirea lor. Permiteți-mi să le mulțumesc și celor ce au însoțit-o pe artistă, Mădălina Pirici, Adina Nelu, Daniel Pirici, Daniel Moroșu, Radu Bucura-Seli, Ionuț Constantin la sunet. Și, bineînțeles, Corale Armonie. Le mulțumim tuturor! Concertul din această seară, spuneam la început, a fost organizat prin bunăvoința unor oameni cu dragoste față de valorile neamului nostru, față de datinile, tradițiile, folclorul românesc, pentru care întotdeauna inima vibrează. Rugăm pe domnul primar Viorel Ilie, ca reprezentant al tuturor acelora care au sprijinit organizarea acestui eveniment, să transmită câteva gânduri la acest moment deosebit din seara aceasta, organizată într-o întâmpinare a nașterii Domnului. Vă mulțumesc! Preasfinția voastră, sper să fie ultima dată când am acest apelativ și săptămâna viitoare să-l schimbăm. Preacucernici părinți, înalt preasfinția voastră, asta va urma săptămâna viitoare. Am vrut să fim primii noi aici, dar nu am fost să fie, o să fim primii în altele. Preacucernici părinți, domnule subprefect, domnule deputat, domnilor primari, dragi prieteni, vă mulțumesc că ne-am strâns în această seară să ne bucurăm de vestea minunată și sper ca cu toții să reușim, așa cum frumos ne-au cântat cei din Corala Armonia, să trăim în fiecare zi Crăciunul. Este în fiecare dimineață putem să ne gândim că ne naștem din nou, este o nouă zi și așa cum parcurgem o viață, parcurgem o zi plină în fiecare zi. Să ne bucurăm, să reușim să fim darnici, ca să ne bucurăm împreună cu cei dragi din jurul nostru, să fiți sănătoși și Dumnezeu să vă ajute. Vreau să-i mulțumesc din suflet, Paula, Radu, vă mulțumim pentru că ați fost alături de noi și că astfel reușim să ducem mai departe această tradiție, a 5-a ediție a acestui concert de sărbători pe care îl facem împreună cu Preasfinția voastră și cu Părintele Protopop și vă mulțumesc din suflet. Să aveți sărbători fericite și multă, multă bucurie. Mulțumim, domnule primar. Evenimentul din această seară se desfășoară cu binecuvântarea Preasfințitului Părinte Episcop Ioachim Băgăuanu, pe care îl invit să transmită mesajul de Sfintele Sărbători. Pentru faptul că mesajele văd încep cu cadouri. Așa că pentru faptul că Hristos a făcut un cadou și noi, distinsă doamnă și rapsoda colindelor românești, câte ceva din darurile noastre de locale. Pentru faptul că oriunde suntem acasă, și la Maramureș, și la Moinești,
Da. Și ziceam cu colinde românești, cu colinde de la Moinești putem să armonizăm. Da. Vă mulțumim și noi foarte mult și dacă dumneavoastră ați început cu așa de frumos și m-a impresionat pentru faptul că ați început cu un cuvânt din Sfântul Apostol Pavel din capitolul al 13-lea a Epistolei 1 către Corinteni. Într-adevăr, dragostea îndelungată, dragostea nu pismuiește, nu se laude, nu se trufește și toate celelalte. Și îmi permit să închei tot în contextul acesta, iar acum rămân acestea trei. Credința, nădejdea și dragostea. Și dragostea. Și deci mai mare ca dragostea și care nu pere niciodată, aceasta este, pentru faptul că în seara aceasta ne-am regăsit în armonia dragostei, mai ales că această armonică corală de la Constanța și care a devenit de reputație internațională, ne-a încântat așa de frumos și evident că ați venit cu această frumoasă panoplie de colinde românești, moldovenești, maramureșenești și așa mai departe, sau de pe întreg cuprinsul globului, cum ne-a readus aici, la Moinești, în această biserică, Corala Armonia, pentru faptul că i-au încercat să cădă din repertoriul internațional și aceasta este foarte frumos. Dar în orice caz, cuvântul dumneavoastră a fost acela că acestea le simțim frumos și bine acasă. Acasă pentru faptul că Dumnezeu este acasă cu noi. Și trebuie să fim și un pic egoist, Dumnezeu este român. Și atunci parcă simți mai bine, chiar dacă zici Noel. Noel, nu știu ce înseamnă. Știu ce înseamnă Crăciun, evident. Sau știu în alte limbi, dar în orice caz când îl cânți și îl rostești în graiul românesc, parcă îl simți acasă, în peștera sufletului tău, pe acest Dumnezeu iubire, care a venit la lume, la plinirea vremii, să scoată umanitatea de robia păcatului și a morții. Este foarte important să ne regăsim acasă și cu Hristos în casă și să cinăm împreună cu El, să cântăm împreună cu El, să plângem împreună cu El. De fapt, la aceasta ne-a invitat Hristos la plinirea vremii. Spuneam și cu alte prelejuri că Hristos n-a venit la plinirea vremii atunci să facă sau să organizeze o altă religie în panoplia celor care existau în lume. Nu. Hristos a venit la plinirea vremii să spună: iubiți-vă unii pe alții. Adică a iubi înseamnă a-L regăsi pe celălalt un chip al lui Dumnezeu, iubire. Și în casa sufletului tău nu ești niciodată singur, ci ești cu singurul Dumnezeu. Și acest Dumnezeu, evident, trezește comuniunea de persoane cu toți ceilalți. Și ce bine este când te simți acasă, în acea iubire, când participi la taina persoanei celuilalt, cum în seara aceasta ne-am odihnit în sufletul celor care ne-au colindat, ne-au cântat. Sufletele noastre au avut o legătură intrinsecă fără să o percepem cu rațiunea noastră pur limitată, umană. Dumnezeu se regăsește și ne regăsește atunci când simțim iubirea Lui. Și evident că singurul cuvânt care l-a spus în lume și care ar trebui să fie auzit și neescamotat, lăsându-i sensul profund, este cuvântul iubire. Pentru faptul că acest cuvânt, iubire, este ultimul cuvânt al Tatălui care l-a spus în lume la plinirea vremii, când s-a rupt istoria umanității în două, pentru faptul că de la venirea lui Hristos în timp, așa cum îl colindăm în fiecare an, atunci s-a rupt istoria în două părți și Hristos n-a venit nici la începutul istoriei, nici la sfârșitul ei, ci în mijloc, ca toată istoria să penduleze după El și după intrarea Lui în timpul, sau după intrarea Lui în timpul istoriei, când s-a auzit cuvântul sublim, iubire. De aceea, acesta
trebuie să rămână până la sfârșitul veacurilor și acesta, de fapt, îl exprimăm noi așa de frumos prin colinde, prin poezie, prin cântec, mai curând prin viața noastră. Deci ultimul cuvânt al lui Dumnezeu și nu mai are altul decât cuvântul, Logosul, întrupat în istorie la plinirea vremii. Acesta trebuie să rămână autentic și trăit plenar de fiecare, cel care își deschide inima și sufletul și urechile pentru a-L asculta, pentru a-L înțelege. Deci, cuvântul iubire, acela vi-l spun și eu în seara aceasta, întrucât acesta este mesajul lui Hristos. Și noi nu putem avea altul. Chiar dacă noi încercăm în lumea aceasta să regăsim alte formule pentru a restaura sau a aduce o altă ordine umană în lume, nu știu dacă se va găsi cineva în contextul zbuciumatelor timpuri care le trăim, să vină cineva și să găsească sau să aducă ceva care într-adevăr să restaureze sau să se reorienteze lumea după același cuvânt sau aceeași platformă, sau alte normative, dacă vreți, alte constituții, alte legi politice, indiferent cum vor fi ele. Dar de aceea noi încercăm, biserica și fiecare creștin care a ascultat cuvântul lui Dumnezeu, să revenim la acest cuvânt și atunci Crăciunul de fiecare dată este nu numai o reamintire a evenimentului istoric care se petrecut atunci în istorie și a fost consemnat de istorie, și Crăciunul să fie o întoarcere acasă, o revenire în sine, o revenire în peștera inimii unde îl găsești pe Hristos care se naște, se instalează confortabil în cele din lăuntru ale tale și atunci evident că în puterea Lui, ascultând cuvântul Lui, El crește și ajunge la ceea ce a experiat Sfântul Apostol Pavel: nu mai sunt eu, ci Hristos trăiește în mine. Viața mea este Hristos. Ce frumos! Ca după această seară sublimă, să mergem fiecare acolo unde avem casele noastre, în familiile noastre, sau locurile unde muncim, unde ne desfășurăm activitatea, și se spune că viața mea este Hristos. Viața mea conformă cu cuvântul sublim al lui Hristos, iubire. Deci, ca un mesaj de Crăciun, care vi-l dau și am avut acest prilej să revenim din nou în această ambianță sublimă de la Moinește a colindelor de Crăciun, care deschide perspectiva celorlalte evenimente care urmează. Evident că ce cuvânt aș putea să vă spun mai frumos decât cel care l-a spus Hristos: rămâneți într-o iubirea mea, căci fără mine nu puteți face nimic. Vă mulțumim, vă felicităm și Părinte Protopop și domnule primar, aplauze pentru dânsii, pentru faptul că s-au străduit să aducă o cărămidă în plus la edificiul spiritual al spiritualității noastre ortodoxe locale de aici, din Moinești, și să aducă oameni deosebiți, cum a fost în seara aceasta Corul Armonia, copilașii care nu-i uităm. Mai sunt câțiva pe aici îmbrăcați în costumașele lor și când vezi acest copil care surâde și cântă așa de frumos colindele, ce simțiți, Paola? Îl simțiți bucuria și este tocmai, îl simțim pe Hristos și Împărăția lui Dumnezeu concentrată în imaginea, în chipul unui copil care surâde. Ce frumos este! Hristos este cu noi. Vă mulțumim, domnule primar, să dea Dumnezeu la anul să mai împodobim câte ceva aici în Moinești, biserica aceasta, care vedeți că de acum a devenit și biserică și locaș de închinare și un fel de cer coborât pe pământ unde se cântă laudele lui Dumnezeu. Părinte Protopop, ne regăsim, bineînțeles, și cu alte prilejuri, dar la anul, evident, cu alte surprize care le veți pregăti, le gândiți de acum, că
pentru faptul că Crăciunul anunță celălalt Crăciun sau anunță Paștele, pentru faptul că o sărbătoare, un eveniment îl cheamă pe celălalt, pentru faptul că într-o aceasta se preaslăvește Dumnezeu. Vă mulțumim, dragi moineșteni și dragii mei prieteni, și mă bucur de fiecare dată, o exprim încă o dată, atunci când vin la voi, parcă sufletul meu odihnește și tresaltă de bucurie. La mulți ani tuturor, Crăciun binecuvântat! Și dumneavoastră tuturor și celor care au stat afară, însă până acum au îndurat și frigul, însă iată, nu s-au lăsat plecați pentru că a fost cu adevărat o seară minunată. Vă dorim sărbători binecuvântate și bunul Dumnezeu să reverse asupra noastră ceea ce am cântat în seara aceasta, bunătatea, blândețea, dragostea unul față de celălalt. La mulți ani, cu sănătate și cu bucurie!